Tătică, ce-ai făcut, mă? Ia, Luci! De jos se vedea altfel cu mama, mă, se aici. Se vedea. Mai jos. Dă-te să nu se ferească de tine. Nu ajunge. N-ajunge. Până trece de aici, mai încearcă de 2 ori. Se potrivește și ca dracu, când dă cu... Ți-a zis, Luci, că vedeai că fac ofră de 1 an, 2? Știi că de asta am scris cărți, da? mai pe dreapta, mă. Bă, nu, e rău pe stânga, pe dreapta decât acolo, dacă le-ai băgat în spatele. Nu știi că mai pe dreapta, pe aici cu o roată, așa? Bă, n-aia, până de dreptate și nu merge, bă, așa am zis și eu. Să cuvânt că numai pe aici ai șanse să mergi. Blocanții. Hai dacă... Numai asta ăla cu pârcărău. Care? Nu mă lăși pe de-aia, mă, dar e greu ăla, când o veni roata de spate în el, nu mai trece. Nu mai trece. Eu mă chineam să urc acolo și mă zic că striga pe stație. Doamne, doamne, mă jur. Uite-le, nenoroci. Lucică, bagă-i troliu, bă, băiatul. Ele deja încep tăiat țeavă. Ăsta e cel mai nenorocit. Pe acolo, uite, s-a lovit roata de el și nu putea să mă... Prinde una la aia, una la aia. Era una în spate și una aceea. Da, și poți să prinde. Dă-te de acolo. Dar luați că nu mă ca fana, că țineam... A prins curaj. Mai sus, mai sus! Hai, doctor!